Salutare, dragi prieteni, eu sunt Diana, iar astăzi am revenit cu un nou vlog de pe acest canal în care vom deschide un blind bag black, adică albastru și avem comun, rar și legendar. Iar noi avem rar. Ok. Da, voi face blind bag și pe canalul ăsta dar și pe Diana Udrea. Hai să vedem ce mi-a picat. Black, adică albastru. Să fie. Mi-a picat o ojă albastră. Nu uitați să dați un mare like și să vă abonați la acest canal dacă încă nu ați făcut-o. Ojă albastră. De asta, ca o ștampilă. Tot albastru, cum puteți vedea. Și un stickies care este tot albastru. Ok, cam lucrurile astea s-au aflat. Dați like, abonați-vă la acest canal și noi ne revedem data viitoare cu un nou video. Pa!